Astăzi s-o hotărât. M-am asigurat ca totul să fie bine. Uite-l, acum e acum. Ia, Ursule! A, tu erai Ioane. Am venit să vă ajut, Urs. Păi dacă zici că ești așa hot... Ioane? Ah, ești cu Neurs, v-am lăsat. Parcă mai aveam niște piulițe. Ursule, ți-am luat înainte. Le-am numărat deja. Bravo, Ioane! Învățăm. Dar ce piulițe ai luat tu acolo? Păi, cum vrei? 3 pe 4. Bravo, Ioane! Foarte bine ai făcut. Dar trebuia să le numeri pe alea de 5 pe 8. Ia uite... Aoleu, bre, ce-am făcut? Lasă, Ioane, că așa se învață. Bine, hai că mă duc să învăț. Lasă, Ioane, că așa a învățat și Mădălin.